Vorbesc astăzi despre utilitarism sau varianta din engleză utilitarianism, teoria dezvoltată de John Stuart Mill. E vorba despre o doctrină etică care afirmă că acțiunile sunt corecte în măsura în care contribuie la promovarea fericirii și greșite în măsura în care produc opusul fericirii. Mill definește fericirea ca fiind plăcere și absența durerii. Această teorie se concentrează pe consecințele acțiunilor și nu pe drepturi sau sentimente etice. Utilitarismul a influențat teoriile economice care prioritizează bunăstarea generală a societății. Analizele cost-beneficiu și măsurile precum fericirea națională brută încearcă să cuantifice și să optimizeze bunăstarea. De exemplu, economiștii pot evalua alternativele politicii economice utilizând conceptul de utilitate totală a rezultatului, luând în considerare consecințele asupra bunăstării generale. Haideți mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 11 aprilie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din America. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Spre exemplu, Argentina are 80, e cea mai ridicată rată de referință de pe glob în momentul de față. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 58%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 63,2% și sub medie 36,8%. Așa arată calendarul economic până acum în această săptămână. Ieri inflația în America a ieșit mai mare decât era preconizat cu 0,1%. Asta influențează rata dobânzii de referință și scad șansele să fie micșorată. Astăzi e o zi importantă și pentru euro. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a ieșit din trendul lateral de nivel scăzut. Sunt câteva zile cu volatilitate mai ridicată. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv, dar au început corecții. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average scad ușor de câteva zile, ca și indexul companiilor mici Russell 2000. Fed scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BED pentru a observa piața acțiunilor din România, care după ce a atins maxime istorice consolidează în zonă. Graficul RSI este la 81, adică foarte sus și performăm comparativ cu S&P 500. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Sunt curios să aud părerile voastre. Vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce părere aveți despre teoria utilitarismului? Vi se pare relevantă pentru economia actuală? Utilitarismul este o teorie importantă din etică și economia clasică. Teoria a fost elaborată de John Stuart Mill în cartea sa din 1863, Utilitarianismul. Utilitarismul definește binele ca fiind acțiunile care produc cea mai mare fericire pentru cel mai mare număr de oameni. Se bazează pe ideea că toți oamenii caută fericirea și evită durerea, deci acțiunile morale ar trebui să maximizeze utilitatea generală. Mill propune o analiză a consecințelor acțiunilor pentru a determina utilitatea lor. Se iau în considerare intensitatea, durata, certitudinea și proximitatea fericirii și durerii generate. John Stuart Mill consideră plăcerile superioare cele intelectuale și morale, iar plăcerile inferioare cele senzoriale. El consideră că plăcerile superioare au o valoare mai mare, generând o fericire mai durabilă. Mill susține că libertatea individuală este esențială pentru maximizarea utilității. Oamenii au dreptul la libertate de acțiune atâta timp cât nu lezează interesele altora. Utilitarismul este utilizat pentru a evalua politici publice și proiecte economice.
Se compară beneficiile, adică creșterea fericirii, cu costurile, adică diminuarea fericirii, pentru a determina dacă o acțiune este justificată. Utilitarismul susține un sistem de impozitare progresiv în care cei mai bogați plătesc o proporție mai mare din venitul lor. Se consideră că redistribuirea veniturilor prin impozite poate maximiza fericirea generală. Utilitarismul influențează politicile economice care vizează îmbunătățirea bunăstării generale, cum ar fi programele de asistență socială și educație. Spre exemplu, investițiile în educație pot genera o creștere a productivității și a veniturilor, sporind fericirea generală. Programele de prevenție a bolilor pot îmbunătăți starea de sănătate a populației, crescând calitatea vieții. Politicile care protejează mediul pot contribui la o viață mai sănătoasă și la un viitor mai durabil, sporind bunăstarea generală. Ca orice teorie, utilitarismul are și critici. Este dificil de cuantificat și de comparat fericirea individuală. Utilitarismul se concentrează pe maximizarea fericirii totale, ignorând distribuția inegală a beneficiilor. Unii critici consideră că utilitarismul sacrifică principiile de justiție pentru a maximiza fericirea generală. În concluzie, se poate spune că utilitarismul lui John Stuart Mill rămâne o teorie influentă în etică și economie. Oferă un cadru pentru evaluarea morală a acțiunilor și politicilor, având ca scop maximizarea fericirii generale. Deși are limitări, utilitarismul ne provoacă să reflectăm la consecințele acțiunilor noastre și la impactul lor asupra bunăstării societății. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă acest video a fost educațional și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa noastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!